Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi sunt alături de Bia. Bună! Și ne vom juca Doors. Deci haide, Bia, să ne ducem în lift. Ok. Ești gata? Am ajuns la camera 50. Da. Speedrun. Speedrun, da. Vezi că, cum îi zice, crucea s-a scumpit. Acum ai 500. Păi 500 costa de la început, că... Nu, prima dată costa 250. 250. Așa. Așa. S-a scumpit. Da. Așa. Camera nouă. Așa. Camera 10. Parcă presimt eu că vine raș. Stai așa, Bia, că trebuie să strângem bani pentru cruce. Tu câți bani ai? Până cam 10 bani. 10 bani. Eu am 140. 150. Eu am 500 bănuți. Haide, David. Așa. I-am luat eu, am 40 de bani. Bă-ți două uși. Unde două uși? Nu, s-a strâns numărul. Nu, las că vin eu imediat, stai că vin eu. S-a strâns și numărul ăla. Stai așa, Bia, că fac eu cumva. Mă duc lângă ușă și ascult dacă... Vreau să mă duc să ascult nici de cum să o deschid. Se pare că camera 14. Dar ce camera era aia în care... Cum era azi? Bine era. Că da, mai bag într-o... Mai ai un dulap? Da, mai am. Ai văzut cum era să mor? Da. Când ce-am furat eu dulapul. Stai așa că nu văd. Stai pe crouch așa. Da. Așa, ne ridicăm frumos și gata. Bun. Am luat 80 de bani. Așa. Dar împreună chiar trecem rapid pe uși, nu? Da, adică la... Cred că... Nu-s două uși. Nu știu uși. Pe unde? Pe acolo. E lacăt, e cu lacăt. După 30 de ani. Am găsit cheia. Bravo! Unde e el? De acolo. Așa. Fără plouă, liniștit. Mamă, suntem la camera 20 abia. De 21. Oh. Scoate-ți bricheta. Am spus-o. De că tu ai o brichetă deja. Asta e că e camera cu usă. Până să vin eu bricheta. Ia-o. Bine, mulțumesc. Las că mi scot eu bricheta. Hai, scot-o tu. Așa. Hai. Bun. Gata, mă bag aici.
Ce ți-ai mirat? Da? Cred. Da. Bine, bagă-te. Mamă, ce era să mă prindă. Era? Zim? Las că vine acum. O 6. Stai, să banii pentru buci. Eu am luat Speracolul ăsta, nu știu cum. 460. Auzi, da, David, ia folosește speracolul. Nu, folosim cheia. Dar să că merge și fără. Da. Uite cheia. Bine. La speracul folosim altcumva. Bine. Hai da. Vezi că e asta. Aoleu, David. Uite-te la mine că... Se aude muzica tristă, David. Uite așa. Vine Raș. Ești ardeantă așa. Da, David, tu te uiți la mine măcar. Da. Bun. Ok, și apare în mine și... Va fi prea aproape. Acum vine momentul rău. Vede pe Bianca cum se descurcă la si. Nu mă descurc. Urât. Ok, che departe sì. Ok. Tutte! Mai știam eu că mă prinde. Ok, oameni buni, o să mai jucăm o rundă și nu o să vă mai plictisim, o să dăm pauză la filmare și o să vă arătăm, da, când o să ajungem pe la camera 30. Deci, da, revenim după ce ajungem la camera 30.